days go.
care nu o pot explica. Deci susținătorii, colegii, prietenii, conducerea de la RIG au fost cu noi și am fost foarte, foarte, foarte mândru de chestia asta și le mulțumesc pe această cale. Din informațiile pe care le aveți și din discuțiile cu ceilalți băieți de pe sectoarele A și C, suntem pe primul loc? Eu nu am discutat cu colegii după A și C, drept dovadă telefonul era domnul Cristocea în mașină, m-am ocupat de pescuit, se pare că am reușit, zic eu, nu știu. Cum a fost această competiție pentru dumneavoastră? Cum ați descrie-o? Competiție între 20 de națiuni, ce să zic, a fost o competiție frumoasă, o experiență în viață, e prima dată când particip la un campionat mondial. Nu pot să explic încă, nu realizez ce am putut să realizăm. Plăcere. Dacă ați ști voi cât m-a ajutat, pe cuvânt, dimineața până seara, mâncare la 5, 6, 7, 12. Investiția de 1,5 milion, totuși a meritat să suntem campioni mondiali. A meritat cu vârf și îndesat. A meritat, de 3 ori a meritat. Și ca impresii și tot ce am făcut în jurul acestui eveniment, festivitatea de bun venit, festivitatea de deschidere, defilarea prin oraș, cum s-a prezentat pista de concurs, am avut numai cuvinte de laudă, am fost fericiți, dar totuși aveam o strângere de inimă pentru că echipa României, al cărui conducător sunt, era în concurs și toți doream, speram să iasă campioană mondială. S-a împlinit și acest vis. S-a împlinit, echipa României este campioană mondială cu 6 puncte de penalizare, nu vă mai explic punctajul ăsta că multă lume înțelege, multă nu. Cantitatea cea mai mare de pește au prins în total peste 1700, mai trebuie contabilizat cântarul de la ora 1, dar e destul de puțin acum, peste 1700 de kilograme, la o diferență de vreo 300-400 de kilograme de locul 2. De asemenea, suntem campioni mondiali și pe individual. Băieții din sectorul 1, sectorul A, pardon, A15, Fane Fâșie și cu Felix, nu mai știu numele celălalt, Roman Felix, au luat locul întâi. Locul întâi cu 760 spre 800 de kilograme în 3 zile de concurs. Un lucru deosebit, chiar un record cred că o să fie al vălții, mai ales că presiunea de concurs a fost mult mai mare, fiind cele 20 națiuni toate foarte bine pregătite. De asemenea avem și locul 2, sectorul C, Lucaș Claudiu și Cătălin Croitoru, parcă, Cătălin Ureche, scuze, locul 2 la o diferență de vreo 100 de kilograme și locul 3 la individual, cred că l-are Portugalia, parcă. Cel mai mare pește cine l-a Cel mai mare pește l-a prins Bulgaria, aproape 13 kg, 12 kg 900.